che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere. Băi, ce emisiune faceți aici, mă? Cavaș. Băi. Bă, și așa sunt un om cu probleme cu capul. Bă, mâncați și cu... Per un barbiere di qualità. Nu se poate. Nu se poate. Nu se poate. Am fost uimită pe deplin. Nu știu dacă cum îmi doream la început, dar am fost uimit. Mă așteptam să văd ceva nud, sexy. Niște nebunii. Dar ca cineva să picteze așa... Am trei să văd. Tendința era să scot telefonul și să imortalizez, jur. Hop! Trebuie să arăt și prietenilor, nu se poate. Am crezut prima dată că va picta ceva pe care toată lumea știe. Da? Corect. Gen Arcul de Triunf. Cum ar fi fost? Sau, dacă nu neapărat de la noi, Turnul Eiffel. Cumințenia Pământului. Exact. Băi, Nu cred! Ce tușă, maestre! Seamănă foarte bine, e făcut cu sufletul. acum chiar cred că am văzut tot. Gata. E timpul să te muți de la ai tăi. Intră pe homes.ro. Aici găsești 100.000 de anunțuri noi din imobiliare. Caută acum pe homes.ro cu dublu Z. E timpul să te muți de la ai tăi. Intră pe homes.ro. Aici găsești 100.000 de anunțuri noi din imobiliare. Caută acum pe homes.ro cu dublu Z. Înainte de pauză ne-a arătat că pictura nu are secrete pentru el. Și a dezvăluit tot, mai puțin opera de artă. Hai să vedem ce a lucrat artistul. Nu cred! Nu cred! Nici o secundă nu m-am gândit că desenul va fi cu mine. Nici o secundă. În momentul în care a întors și am văzut că acea m-a creat de la zero, practic, mi s-a părut genial. Mi s-a părut absolut genial pentru că, acum, sincer, eu totdeauna am avut senzația asta că totuși chilia mea destul de... Merită mai mult. Mă bucur foarte tare că nu sunt eu. Ce tușă, maestre! Ai dovedit un control fantastic. În primul rând, eu nu am atâta încredere în mine încât să pot să spun că aș fi avut un comportament decent în momentul în care cineva mi-ar fi prezentat așa lucrare. Doamne, ce bine că nu l-a pictat, bă. Doamne. Bună seara! Bună seara! Este bunica mea în sală. Doamnă, posibil așa ceva? Mama e... O să... Te rog să te duci să iei tabloul. Să-l... Nu? Bă, bun. O să mă duc eu să iau tablou. Adică... Nu veni. Tu dai seama că eu astăzi am văzut aceeași cu bunica mea? Bunica reacționa mai bine ca el. Era cu mine pe genunchi. Aștepta să vadă ce se mai poate întâmpla. Era pe genul de... Gata, asta e? A ieșit senza... Deci seamănă foarte bine. E făcut cu
sufletul. Eu mă gândeam că o să iasă ceva foarte în toate direcțiile și fără nicio noimă. L-a făcut bine. Ăla a fost șocul de plin. Jesus! Niciodată nu te-am privit așa în ochi. Ești hipnotizat, Șerbane. Ți-a intrat ceva în ochi? Mamaie, acoperiți urechile. Mă gândesc că o să-i dau lui maică mea, dar când o să ne mai vină prieteni de familie, înțelegi? Și o să vadă tablou și o să zică, vai, uite, ăsta e Mihai. Și maică mea o să spună, e de Acum chiar cred că am văzut tot. Gata. Cam asta e. Adică nu cred că pot să mai văd. Gata, ai văzut tot pe lume. Să nu mâniem divinitatea, că cine știe ce se mai întâmplă. Nu cred. Da. Nu. Hey, acum, hai, întrebările. Unde vă încadrați? Stilul contemporan, impresionism, clasicism? Pop art. I'm all of the above and much, much more. Am putea să colaborăm? Copii, falsuri, faceți? Hai să punem și întrebări normale. Cum ți-a venit ideea? I just looked between my legs and I thought that maybe we could work together. Vrei să-l întrebi tu dacă și cu mâna iese la fel sau mai bine? Eu întreabă-l, că poate sună ciudat. Ea întreabă... Numai tu întrebi. I'm asking if with Limba română. the hand is the same. With the brush. You know, when I paint with a brush, it's much more easier. This is much harder to paint with. Da, bănuiesc. Deci, mi-a făcut și mie un portret. Colegul meu Vlad, care este un foarte bun artist, dar observați că are penelul la fel de gros. Va trebui să votăm, nu? Asta. Tu ești mai în temă că ai terminat arte plastice. Totuși am să rog o femeie să voteze. Dacă mie e imposibil. Mâna sus cine vrea să voteze în locul meu. Știi? Ai două variante. This like... Eu am hotărât în momentele alea De cumpănă, trebuie să fie o femeie oarecare din public. Putere, forță, curaj, determinare, da. Bă, o femeie normală. Vendette, you want to come and accept the painting? Come and get it, come and get it, come and get it, yeah. Întrebarea este cu cine dau mâna. Cu nimeni. Adică cui mulțumesc. Doamne, deci este... Îți mulțumesc. Hei! Bye-bye. Mulțumesc. Păi e actor de filme de alea? Deci nu e actor de filme porno? Well, I've been painting since I was 3 years old.